A fost război, ecoul lui și acum mai este viu, cămăși mai vechi, mai noi, amară amintire de la fiu, de atâtea ori fiind, pe la izvor spălate, s-a rost acum uzorul și alb bumbacul s-a rărit în spate și nu le-a îmbrăcat de mult feciorul. Cămăși mai vechi, mai noi, a fost război, ci maica lui de ani prea lungi de-a rândul tot vine la izvoare, ea și gândul. Și iar luând cămășile în poală, de cum ajunge sâmbăta, le spală, căci mâine fac băieții hor în sat și fete multe-s câte în flori albine. Și atunci băiatul ei, cel drag băiat, cu ce se îmbracă bunul dacă vine? Cămașa ta e la fel cu cea a soldatului. Ah, firule de iarbă, cum de nu bucănești pământul cu talpă și tu? Cum de n-ai și tu, general, fiind la fel îmbrăcat ca soldatul? Cum de-ți păstrezi mirosul, frumosul tău miros de iarbă? Cum de nu miroși apocanc până oară, apocanc mărșăluind? Încotro soldățeilor verzi subțireilor, încotro țineți calea, neauziți, nesimțiți? Spre toamnă, poete, spre galbenul ei liniștit, generale. Stau înfipte în glob săbioarele, ca în pieptul pernuței acele. Ce mai cârpim azi, omule? Cămașa verde a verii, cămașa albă a iernii, rupte și una și alta? Pământul zdrențuit de puhoaie, spintecat de cutremure, sufletul rănit? Stau înfipte în glob săbioarele și aproape că nu mai e loc pentru pana poet.